Cu o zi înainte să moară bunica, mi-am cumpărat un sacou negru. Le-am cumpărat cu gândul la tot ce mă aștepta în noul an universitar. Intram în anul 4 la inginerie chimică, ultimul, și credeam sincer că sunt bine, că am pășit pe calea cea bună, că mă așteaptă lucruri mari. Trebuie doar să strâng din dinți și să muncesc mai mult. Tocmai primisem o ofertă de la compania unde îmi făcusem internship-ul peste vară. Voiau să mă întorc, tot ca intern, dar de data asta cu salariu. Pentru licență, lucram deja de un an în laboratorul uneia dintre profesorii mei favoriți. Plănuiam să mă implic mai mult în laborator și să aplic la bursa de performanță. Și apoi, mai presus de toate celelalte, erau proiectele organizației de studenți chimiști. Sacoul meu negru era perfect pentru munca la birou, pentru conferințe și pentru evenimentele studențești. Nici prin cap nu-mi trecuse când l-am luat, că e la fel de potrivit pentru înmormântări și doliu. 5 octombrie 2012. Azi a sunat mama de dimineață, nu era nici 7. N-am răspuns, voiam să dorm. Când a sunat și Cristina imediat după, am știut că trebuie să răspund. A murit bunica azi noapte. Aseară a făcut doar o altă criză de astm, ca atâtea altele pe care le tot face de 15 ani încoace. Dar nimeni nu s-a așteptat ca asta să fie ultima. Deci a venit ziua de care mi-e groază de când sunt mică, ziua în care nu mai e bunica. Mi-e teamă că va fi oribil de greu mâine și duminică. S-a sfârșit tot ce a însemnat copilăria mea și voi fi acolo să văd cum se îngroapă. De nimeni nu m-am simțit așa de legată. Existența bunicii ei a fost ca o insulă de siguranță la care puteam înnota la nevoie. Mi-e teamă de ce se va întâmpla acum că ea a dispărut. Pare că nu mai e nimic să mă ancoreze. Când eram mică, bunica era un drac împielițat. Cuvintele ei, nu ale mele. Părinții au trimis-o într-o zi să ajute un unghi bătrân și bolnav să aibă grijă de vaci. Dar unchiul mai mult dormea. Și ce-i vine ei? Ia un uia de salcie, o curăță de coajă, o umezește în râu și apoi sfâră în cracul de la pantalonii unchiului, pe gleznă în sus ca un șarpe. Să moară omul de inimă, nu alta. El, fuga la părinții ei să se plângă, ea, fuga sus într-un copac să se ascundă până se iau ei cu treaba și uită. Și vacile? Cu ele nu ne-am mai zis ce s-a întâmplat. Bunica avea lacrimi în ochi de la râs când ne povestea câte o întâmplare din asta. Erau 6 nepoți care petreceam verile la ea. Ne trimitea pe la treburi în jurul casei, sau se plângea că nu ajutăm destul, și apoi, de la una la alta, mai deșira câte o amintire. Începea prin a ne spune câtă treabă făcea ea când era mică. Se voiau a fi povești moralizatoare. Însă ajungea rapid la poveștile astea, în care ni se arăta ca o copilă plină de viață, neastâmpărată, cu poftă de joacă. Asta nu înseamnă că nu-și ajuta părinții. Nu odată ne-a zis despre cum aducea ea mâncare în casă. Bunica era un veritabil vânător culegător al Bucovinei. Știa plantele și ciupercile de pe dealuri și din păduri, și bălțile și pârâurile de unde putea pescui. Dimineața de vreme se ocupa de animale, apoi se ducea la pește, la părul din vale sau la vreo baltă, mai departe, cu alți copii. După aceea, dădea o raită prin pădure și aduna ciuperci. Seara, zicea ea, masa era plină de mâncare. Oricum ar fi fost în copilăria ei, un lucru știu sigur. Nimeni nu culegea ciuperci din pădurea satului cum o făcea bunica. Cum călca la marginea pădurii se transforma. Din bătrâna cu astm, care se plângea într-una de câte un junghi, devenea o nălucă care dispărea rapid printre copaci. Unde noi abia umpleam o traistă la 3 nepoți, bunica îmi venea cu 2 burdușite. Ne-am învățat repede că, dacă nu suntem noi cei atenți să nu ne pierdem prin pădure, atunci suntem pierduți. Îmi place să-mi închipui că bunica ar fi fost o exploratoare neînfricată. Într-un context în care și-ar fi urmat chemarea în loc să se mărite la 16 ani, bunica ar fi ajuns din pădurea de la marginea satului, până în junglele Amazonului și înapoi. Una dintre poveștile cele mai puternice ale familiei o are în centru tot pe ea. Bunica a adus pe lume 5 copii. Primele 3 nașteri au mers bine, apoi au apărut complicațiile. Următorii 2 bebeluși nu au trăit. Ultima naștere a fost atât de complicată încât bunica a murit. A fost dusă la morga spitalului și acolo s-a trezit. Văzuse pe Maica Domnului care i-a zis să se întoarcă la cele 3 fete pe care le are acasă, așa că a revenit. La morgă mai întâi s-au speriat, apoi au trimis-o acasă, dar au trimis-o cu sicriu cu tot, pentru că tot nu-i dădeau șanse. Tatăl ei, străbunicul, e cel care a pus-o pe picioare. Îi făcea băi cu ierburi medicinale, îi culegea în fiecare zi fragi pe care îi făcea pastă și o hrănea ca pe un copil. Mult timp n-am mâncat altceva. Știu fragii ăștia. Sunt mari, cei mai mari fragi pe care i-am văzut vreodată și cresc pe dealurile din jurul satului. Au trecut mulți ani de când i-am mâncat, dar încă mi-amintesc aroma lor, fragii care au salvat-o pe bunica. Bunica îmi spunea Carmenica. Carmenica aduaia, hai fă-tu asta, Carmenica îi arată cum știi tu să citești. Nu mi-amintesc ca bunica vreodată să-mi fi zis altfel. Era în alintul ăsta tot dragul ei pentru mine, toată afecțiunea de care mi-era așa de foame. Am fost, încă de foarte mică, teribil de atașată de bunica.
Aveam 3 ani când bunicul a murit, iar bunica a rămas singură în casa de pe deal, la marginea satului. Eu aveam probleme de sănătate, iar medicul de familie încuraja pe ai mei să mă lase la țară mai mult timp, în speranța că sistemul meu imunitar se va întări. Așa am ajuns să-i țin eu de urât bunicii, proaspăt văduvă. Nimeni nu mai știe cât am stat cu ea atunci. Câteva luni, poate un an. Eu țin minte rutina de dimineață. Bunica se trezea cu noaptea în cap să vândă lapte, iar pe mine mă lăsa la deal, la nenea Vlad, unul dintre frații ei. De pe soba din bucătăria ei, treceam pe soba din bucătăria lui nenea Vlad și îmi continuam somnul. Apoi mă ducea la grădința din sat, mă îmbrăca în hainele verișorilor mai mari și îmi punea pâine cu gem într-o traistă verde. Viața mea s-a împletit cu viața bunicii. Atunci m-am pus pe picioare. Mi-a prit ritmul de acolo, îmi plăceau copiii din sat, îmi plăcea afecțiunea pe care mi-o oferea bunica, o afecțiune caldă, profundă și naturală. Coșmarul vieții mele era ca bunica să dispară. Erau nopți în care nu puteam dormi de grija asta. Încercam să-mi închipui o lume în care ea n-ar mai fi, o lume fără casa de pe deal cu cei 2 tăi de la poartă, și mi se părea imposibil. O lume ca aia nu avea cum să existe. Îmi bătea inima mai tare și plângeam înăbușit în pernă. Îmi părea că dacă bunica n-ar mai fi, eu aș rămâne singură. Bunica nu era perfectă și nici viața la țară nu era idilică. Dar bunica însemna împreună, toată familia. Un împreună care se simțea mai puternic și mai cald când eram cu toții în curtea ei. Bunica însemna căldură și zile petrecute pe dealuri. Însemna joacă la înălțime, pe acoperișuri și în copaci. Însemna jocuri inventate cu sora mea și cu verișorii noștri, cu câinele și cu pisicile. Însemna singurătate, în vârful vreunui copac, în fân sau pe deal. Ce nu înțelegeam atunci e că bunica însemna libertate, spațiu și timp să fiu. Ceva ce nu aveam acasă, la oraș, în viața împărțită într-un apartament la bloc și școală. Viața împărțită între presiunea de a nu deranja și presiunea de a avea rezultate bune. Bunica însemna libertatea de a respira fără greutate în piept. De aceea, o lume fără bunica nu putea să existe. 10 octombrie 2012. Zilele astea mă agăț de lucrurile care erau importante înainte, dar nu mai funcționează și au schimbat sensul. Azi a însemnat contractul pe 6 luni cu posibilitatea de prelungire. Ar trebui să mă bucur. Dacă îmi dau interesul, e ca și cum am job asigurat după licență. Însă m-am simțit toată ziua străină de mine, parcă privesc de sus viața altcuiva. Sâmbătă eram acolo, la bunica. Am ieșit din camera în care era sicriul și parcă jumătate din sat, cu preot cu tot, și m-am dus în fața casei. Toți copacii, toate cotloanele și gardurile și acoperișurile sunt pline de amintiri. M-am uitat în jur și mi-am dat seama că, ruptă de spațiul ăla, de gospodăria bunicii, nu am mai trăit niciodată ceva atât de intens. M-am gândit că era așa pentru că eram copil, dar am fost copil și la Brașov, tot timpul cât nu eram la țară. Nici în liceu, nici la facultate, nicio experiență nu a fost atât de vie. E ridicol, am 22 de ani și îmi pare că deja am trăit ce a fost mai frumos. Ar fi trebuit să fie din ce în ce mai bine, nu? Toată lupta asta pentru a deveni cineva a început să mi se pare degeaba. Parcă nu lupt pentru a fi eu fericită, ci doar pentru a atinge un ideal de succes pe care mi l-am format împrumutând de la alții imagini și idei despre cine ar trebui să fiu. Și acum îmi dau seama că idealul ăsta e doar un ambalaj strălucitor și frumos colorat, dar e gol. Și asta mă îngrozește. Au existat multe semnale de alarmă în anii de dinainte de moartea bunicii. Orice neplăcere, orice dificultate provoca atacuri prelungite de anxietate. Numai că pe atunci nu aveam cuvântul anxietate în vocabular. Ore întregi, uneori zile, eram paralizată de frică. Nu știam că un examen sau o neînțelegere n-ar trebui să-ți dea senzația că moartea ta e iminentă. Apoi erau momentele de disociere, momente în care lumea din jur îmi părea ireală, iar eu mă simțeam în afara corpului. În timp, episoadele astea de derealizare și depersonalizare au devenit parte din realitatea mea zilnică. A fost nevoie să mă zguduie pierderea bunicii pentru a accepta, în sfârșit, că nu mi-e bine. Durerea unei pierderi atât de mari a scos la suprafață emoții îngropate încă din copilărie și pentru câteva momente am ieșit din amorțeala emoțională în care mă aflam. A fost suficient ca să înțeleg că reușitele care îmi făceau viața perfectă pe hârtie erau, de fapt, bocancii care mi-apăsau plămânii. De aceea, moartea bunicii marchează începutul procesului meu de vindecare. Abia atunci mi-a devenit accesibilă esența verilor la țară. Căldura afecțiunii bunicii, joaca alături de verișori, libertatea, momentele de prezență. Atunci am realizat că, de fapt, astea sunt reperele mele interioare. Până în acel moment, dădusem o semnificație prea mare examenelor și proiectelor și CV-ului stufos. Astfel, sensul și identitatea mea rămâneau întotdeauna la exterior, dependente de concepte abstracte care în realitate mi erau străine. Am integrat treptat revelația asta în viața mea. Mi-am onorat contractul de 6 luni, dar nu am acceptat prelungirea.
Mi-am luat cu brio licența în inginerie chimică, dar am început un master la jurnalism. Până la urmă, am plecat din țară. M-am înscris într-un program internațional despre sărăcie, care promitea multe călătorii plus practică în educație, iar pe mine tocmai ce începea să mă intereseze educația. Așa am început să-mi desenez propriul drum, departe de lumea academică și de beneficiile pe care le promite. Însă pentru mine, drumul ăsta, întortocheat și greu, drumul pe care mă ghidez după amintirile verilor de la bunica, s-a dovedit a fi un drum mult mai viu.